Ok, deci salutare tuturor, eu sunt Puffy și bine v-am regăsit la primul episod din lumea noastră de survival My World. Deci aceasta va fi o lume foarte normală de survival, cum au cam toți, și nu va fi ceva deosebit la mine, dar că sper să vă placă. Ok, deci skin-ul meu actual este, 5 frame-uri, haide, Miley Cyrus. Ok, deci Miley Cyrus, știu parte pe bune. Deci, poate că se vede mult mai bine când filmez. Adevărul este că din cauza lui Mercury, un tip foarte de treabă, am reușit să fac rost de Mirli's Action. Bă, uite, pot să ating copacul. Așa. Așa, facem și noi un crafting table. Așa. E prea șmecher skin-ul. Da. Pentru prima noapte aș vrea să stau într-o mină. Poate ar fi mult mai bine. Deoarece știu să-mi fac o casă pătrată. Așa sporci. Și în orice caz, acesta este texture pack-ul meu. Simplu, frumos, n-am treabă. Este un texture pack normal editat pe altul, care nu se spune. Și îl voi lăsa la download la câte like-uri? Să zicem, hai 5 like-uri, maxim 5 like-uri. Dacă putem strânge la... Ce e ăla? Rup Forest, aici stăm. Aici. Noi stând aici, vom sta aici. Ponei. Pani. Cum se zice chestia asta, frate? Ponei. Gata, am un plan pentru noua casă. Văd acolo o câmpie. Stânga sau dreapta? Dreapta. Stânga. De fapt. Am dat de... Ce biom e ăla? Serios, chiar ce biom e? Asta e. Nord, biom, River, Taiaga. Spune și River când ești în... What? Stați puțin, am Steam-ul deschis. Așa. Așa, adică se mișcă mult mai bine. Și... Bă, de ce am eu atât de multe de bară? Gata. Oare să-mi fac casa aici?
Păi nu, mi-am găsit loc de casă. Așa. Deci îmi trebuie topor. Și am topor. Îmi trebuie 3 bucăți. Asta e și mina. Trebuie 3 bucăți de cobblestone. Așa. Ca să iau mai mult cobblestone. 1, 2, 3 și ne facem un topor. Trebuie ca să tai niște cupați să fac o mică casă pe aici. Nu ieșim așa miraculos de aici și în care o să fac un pod, 100%. O să fie un pod acolo. O să fie 100%. Un pod pe aici egale de toate. 8. Așa. Să ne facem și noi aici o groapă. N-avem lână. Dar stai puțin, mie, de ce nu scade hangarul? Serios, chiar de ce nu scade hangarul? Da, bă. Bețele și lemn. Mă gândeam că e troll să fie decât o bucată de căul. Nu, 5. Minând, trebuie să găsesc până la urmă iron. Pentru iron mai întâi, oricum o să facem multe. În al doilea episod 100% o să facem casa. Fermele, oare unde să le fac? În orice caz mai e mult până atunci. Și cartofii. Stai puțin, frate, eu nu sunt pe peaceful, nu? Normal. Așa, mere, mă, mere. Mult mai bine. What the fuck s-a întâmplat? Nu știu, nu m-a dat într-un cub. Hai, frate, serios, chiar atât de nasoală e mina asta. Serios? Stai, la ce nivel sunt? Oh. 4. Nu. Da. 42. Așa. 40. Uite cum scad nivelele. Dacă eu nu am dat de nimic până la nivelul... Uite ce nivel am acum, 34. Nu-mi vine rău. Da, nivele mici. Deci... De capul meu...
Stai să terminăm asta, frate. Deci, între timp, 100% eu o să fac o casă ca să vi-o arăt pentru episodul următor și aș vrea să facem. Și deci eu am fost Puffy și ne vedem data viitoare. Pa!